Mă, șefule, mie salariul ăsta nu prea-mi convine. Cum putem face și noi ca să fie mai bine? Eu am o soluție, m-a angajata mea frumoasă, dar din păcate să știi că este una mai porcoasă. Șefule, până la urmă n-avem nimic de pierdut. Hai să facem repede mare salariu și punct. Bine, dragă, hai cu mine în birou. După îți promit că o să-ți dau un cadou. Hai să mergem că sună interesant. Chiar sunt curioasă de cadou, e prea tentant. Ești mulțumit, șefule? Îmi mărești salariul acum? Ce ai, bă, nebună? Du-te și vezi de drum. Stai așa, ești nesimțit? Ai promis ceva. Hai că ne auzim, am niște treabă, papa. Bună, iubi, am ajuns de la servici. Oh, bună iubire, ce faci, ce zici? Și uite, foarte supărată. Păi? Mi-am cam luat o țeapă. Mi-a zis patronul să facem ceva la el în birou, că mărește salariul, dar nu l-am mărit, e bou. Ați făcut nebunel și după te-a păcălit? Ța, asta chiar că e un patru nesimțit. Da, așa, ce-ai făcut, fă?